Lumea noastră este un loc plin de lucruri fascinante, pe care nici nu le putem explica. Ne-am deprins să o tratăm ca pe o bancă de pește, fără ceva nou, de parcă am cunoaște fiecare colțișor al ei. Imediat vă voi demonstra ceea ce aparent vă va uimi. Posibil să nu credeți în cele spuse, dar e demonstrat științific. Există suficient ADN în corpul unei persoane de vârstă medie încât să faci o sfoară ce s-ar întinde de la Soare până la Pluto de 17 ori. Codul genetic al fiecărui om conține 23 de molecule de ADN, fiecare conținând de la 500.000 până la 2,5 milioane nucleoizi. În medie, corpul uman conține de 10 ori mai multe celule bacteriale decât umane. E amuzant cum ne spălăm mâinile, folosim spray-uri și facem grimase atunci când cineva strănută lângă noi. De fapt, noi facem tot ce putem pentru a evita întâlnirile inutile cu germii. Deși sună straniu, dar cele mai multe din aceste bacterii sunt utile. De fapt, nu putem exista fără ele. Pare surprinzător, dar un fermier din SUA a observat că găina cărei i-a tăiat capul a trăit încă 18 luni. Era 10 septembrie 1945, când fermierul Lydell Sen din Colorado a mers în curte pentru a prinde o pasăre care urma să fie transformată în supă. Bărbatul a prins-o și a vrut să-i taie capul cu toporașul, însă a ratat, lăsând o ureche și o mare parte a creierului intactă. După ce cocoșul a refuzat să moară și chiar se ținea după celelalte păsări, deși nu mai avea cap, proprietarul s-a gândit să aibă grijă de el în continuare. Îl hrănea în fiecare zi cu pipeta tineret prin esofac. Știai că teritoriul Federației Ruse este mai vast decât cel al piticii planetei Pluto? Suprafața celui mai mare stat din lume are 17 milioane de kilometri pătrați, pe când mica planetă doar 16. Jonathan Hendrick este creatorul celui mai lung clip video de pe YouTube. Filmul lui, care cuprinde imagini nefocusate din călătoria pe care acesta a făcut-o în Chile în urmă cu 2 ani, are 571 de ore, ceea ce înseamnă că pentru a viziona filmul, o persoană ar trebui să stea 23 de zile și 19 ore în fața monitorului. Acoustic Kitty a fost o producție a ei inițiată în anii 60. Presupunea folosirea pisicilor spion în misiuni, mai ales pentru înregistrarea conversațiilor. Un microfon și un transmisător cu baterii erau inserate în corpul pisicii. Simplu, însă și foarte costisitor, după cum s-a observat ulterior. Cheltuielile cu operația și antrenarea spionilor ajungeau la 20 de milioane de dolari. În plus, testarea a fost un eșec total. Spionul care ar fi trebuit să transmită convorbirea dintre 2 bărbați în parc în Washington DC a fost ucis mișelește de un taxi. Acoustic Kitty a fost declarat o misiune ratată, proiectul nemai fiind reluat. Crezi că nu sunt suficiente fete în clasa ta? Nu te mai plânge. În Rusia sunt cu 9 milioane de femei mai mult decât bărbați. Tardigadele sunt cele mai rezistente creaturi de pe pământ. Aceste ființe microscopice, care arată foarte ciudat, face parte din categoria animalelor extremofile, care pot supraviețui în orice condiții. Micul urs de apă, cum este numit în acest animal, foarte rezistent, poate fi fiert, înghețat, iradiat sau chiar aruncat în spațiul cosmic, dar nu va muri. El se poate salva apelând la criptobioză, mecanism prin care își oprește aproape complet metabolismul. Ai știut că pe Saturn și Jupiter plouă zilnic cu diamant? Savanții americani au calculat că metanul atmosferic mai întâi se descompune, sub acțiunea furtunilor extrem de violente de acolo, în hidrogen și carbon. Acest, din urmă, element sub acțiunea presiunii, se coagulează în cristale de diamant. Uiți în ce parte e inima? Uite că organismul caracatiților este dotat cu 3 inimi. Primele 2 se ocupă exclusiv de circulația sângelui la branchii, iar cea de-a treia are rolul de a pompa sângele în întreg corpul animalelor.